mai drăguță sora mai mare de pe tot pământul, chiar și din lună și din stele? Spune, ai putea să mă ajut să-mi fac ordine în cameră? Te rog! Spune da, te rog, te rog, te rog, spune da! Da, te ajut în visele tale. Gata, gata, gata! Gata! Bine, gata, te ajut! De ce nu pot rezista când faci fața aia? Da, știam că vei spune da, draga mea soră unică și preferată. Stai așa, te ajut, dar cu o singură condiție. Când îmi vine rândul să spăl vasele, le speli tu. Da, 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 fac orice vrei tu. Ce enervant! Nu se poate o asemenea dezordine. Încărcătura de plușuri numărul 15 e gata. Urmează încărcătura de plușuri numărul 16.